Salut! În acest videoclip vă voi arăta cum vom calcula rentabilitățile. Scriem mare. Prima căsuță va rămâne liberă, deci punem în linioară și pe aia de la a doua calculăm rentabilitatea ca logaritm natural cu funcția ln din B7 împărțit la B6, schimbăm profilul în procentaj și tragem în jos. Și la fel facem și la celelalte. Din nou, ln F7 de F6. Din nou schimbăm în procentaj. Aici din nou funcția ln de J7 împărțit la J6. Din nou punem ca să fie așa ca și procentaj, tragem în jos. Și mai avem de calculat pentru indice. Din nou punem funcția ln de n7 împărțit la n6. Facem formatul de procentaj. Tragem în jos. Și astfel am calculat toate rentabilitățile la toate 4 indicatori. Atât e tot. Ne vedem în videoclipul următor.